Apel primar în Bună dimineața București. Da, bună dimineața, București! Așa cum ți-am promis încă de azi dimineață, primarul sectorului 6, domnul Ciprian Ciucu, este alături de noi. Bună dimineața! Bună dimineața! Cum merge campania de curățenie? Dacă nu mă înșel, săptămâna asta avem o zonă nouă. Da, săptămâna aceasta suntem pe zona 5. Merge bine, acum ne-am oprit un pic pentru că ninge și nu putem să ținem oamenii tocmai în vremea aceasta, dar imediat ce va trece această lapoviță și ninsoare, o să reluăm. De mâine înțeleg că scăpăm de ninsoare, deci ar trebui ca lucrurile să-și revină la normal. Tot ce au de făcut locatarii după ce avem această curățenie, da, este să întrețină acolo unde se face curățenia. Ați deschis o dezbatere publică, mi se pare foarte interesantă, prin care doriți să aflați ce fel de societate își doresc bucureștenii, dacă ne puteți spune mai multe despre această dezbatere. A fost o postare pe Facebook. Acum, dacă a strâns o dezbatere publică, nu știu, n-a fost ceva programat. Pur și simplu, în final, eram într-o seară, ascultam un podcast, un om de știință, o doamnă care a studiat psihologie culturală comparativă, compara diferite națiuni, cum acestea se raportează la reguli. Sunt societăți în care regulile sunt aplicate strict, cum ar fi Germania, Japonia, Austria și altele, și sunt societăți în care regulile sunt aproape inexistente sau aplicate foarte lax și arbitrar, cum ar fi diferite societăți din Balcani, din America de Est Latină în special, sau chiar Africa. Și practic am zis noi ce fel de societate vrem să fim, pentru că asta are un impact asupra modul în care conducem orașele. Adică o societate cu reguli stricte presupune o intervenție mult mai prezentă a poliției locale, de exemplu. În momentul în care cineva deviază un comportament civilizat, este pe loc amendat, numai să stă la discuții. În restul societăților celor care au reguli mai laxe, oricine poate să facă orice. Și, bine, nu înseamnă că trebuie să fim așa sau alminte, se găsește căi de mijloc și, practic, întrebam unde ar trebui să tragem linia. Și de aici s-a iscat o întreagă dezbatere, da. Și mă bucur că oamenii au răspuns într-un număr atât de mare, pentru că astfel ne putem face o imagine mai clară asupra ceea ce își doresc bucureștenii, asupra ceea ce își doresc locuitorii sectorului 6 până la urmă. Dacă vrem reguli, da, sau nu vrem reguli. Cei mai mulți vor reguli, pentru că după această lungă perioadă de tranziție, noi venim în societate cu foarte multe reguli din comunism, dar după această perioadă de tranziție în care autoritatea publică practic nu a existat sau a existat foarte superficial, oamenii încep să-și dorească din nou nu neapărat autoritarism, pentru că și nici eu nu doresc evident autoritarism, dar își doresc ca autoritate, că autoritatea să existe, să-și facă simțită prezența. Pentru că vor să fie protejați de cei care au un comportament mai puțin civilizat, care sunt de fapt o minoritate. Apropo de amenzi, ați spus de la începutul acestei campanii de curățenie și ați menționat asta și mai devreme, că veți da amenzi celor care nu respectă și nu întrețin curățenia. Avem exemplul celor care, iată, am văzut fotografii, aruncat din nou peturi, pungi și altele. Eram curioasă, ați dat vreo amendă până acum? Eu vreau ca să le dau oamenilor șansa să aibă un comportament civilizat întâi și după care să zicem la amenzi. În acest moment dăm advertismente, să nu zică nimeni că nu a știut. Dar adică vreau să aplicăm graduar. Deci acolo unde am făcut curățenie în special, acolo ne vom concentra. Poliția locală va patrula. Dacă oamenii nu au respectat și nu respectă munca voluntarilor sau munca noastră, la început sunt avertizați, după care n-am niciun fel de problemă să fie amendat. Spre cine vor merge aceste amenzi? Amendați asociația de proprietari, care la rândul ei ar trebui să-i disciplineze pe acei proprietari care fac mizerie, sau cum se vor desfășura lucrurile? Practic, da, pentru că noi putem identifica, este vorba de curtea blocului sau grădina blocului.
s-a făcut curățenie, trebuie să întrețină. Asta înseamnă că dacă cineva a făcut curat, asociația de proprietari este datoare să facă curat. Dacă cineva a aruncat mizerie, ceea ce spun eu este că asociația de proprietari este obligată să facă curat. Adică până acum, efectiv, exista și până acum această lege, numai că nu s-a aplicat. Și de acum am să zic, ia să văd. Am vrut ca să avem așa o bază zero a discuției, să nu zică nimeni că primăria nu face, că primăria nu se implică. Și am mers și am amenajat și am făcut curat, da? De aici încolo, întrețineți. Despre asta este vorba. Oamenii trebuie să întrețină. Ei trebuie să fie întreținut și înainte. Dar acum voi aplica, cum am zis, progresiv aceste politici care să facă să avem și noi un oraș mai civilizat. Și apoi asociația de proprietari practic trebuie să depisteze propriile metode pentru a-i disciplina pe cei care fac mizerie în fața sau blocului. Sau să strângă norma lor. Sau să strângă norma lor. Da. Pentru că vă rog. Este treaba asociației de proprietari să-și facă curat în grădina blocului. Asta așa este. Săptămâna trecută înțeleg că a început și curățenia în școlile din sectorul 6. În ce constă această curățenie în școli? O parte din elevi și din ciclurile mai mari doresc să se implice și fac voluntariat, cum făceam și noi când eram mai mici, în curtea școlii, și cei de la DP vin și ridică mizeria, practic. Se desfășoară după același calendar de curățenie din sector? Nu, nu. Ei, școlile se organizează cum vor, dar am văzut că vor să urmeze cumva calendarul zonelor. De asta am întrebat, pentru că am văzut că ieri au început cu, cred că sunt 4 școli din zona 6, cea care a fost curățată săptămâna trecută. Și de asta eram curioasă. Domnule primar, ne apropiem și de vaccinarea populației generale, etapa a treia vaccinării. Teoretic, din 15 martie se deschid listele de așteptare. Primim săptămânal doze de vaccin. Posibil să primim și acel vaccin de la Johnson & Johnson în cazul în care va primi aprobarea mâine, înțeleg că se votează. Avem centre noi de vaccinare în sectorul 6 sau deocamdată e suficient clubul seniorilor Mihai Eminescu? O să avem centre noi de vaccinare, da, în sectorul 6. DSP este cel care coordonează această activitate. În acest moment primăria este implicată doar cu centrul seniorilor. Dacă ni se cere mai mult, noi putem face mai mult. Dar din câte am văzut și am urmărit discuția, DSP a discutat și cu alte instituții publice și cu instituții de învățământ, cum ar fi Universitatea Politehnică, să organizeze centre de vaccinare acolo, fără ca să ne implice pe noi direct pe primărie. Dar în cazul în care ar trebui implicată și primăria, ați depistat locuri sau instituții unde se pot face noi centre de vaccinare? Noi am făcut 20 de propuneri pentru sectorul 6. Perfect. Vă mulțumesc. Vă rog. Nu, ziceam că doar încă de acum 3 luni de când am discutat acest subiect. Am înțeles. Vă mulțumesc mult pentru intervenție. Mă păstrăm o legătură. Vă doresc o zi ușoară și spor. Spor la treabă acolo în sectorul 6. O zi plăcută. Avem parte de Gims și Sting pe mai departe. Rest, apoi stăm de vorbă cu Alex Vinculescu. Bună dimineața!